Bună seara, doamnelor și domnilor. Invitatul nostru de astăzi este primarul general al Capitalei, domnul Ion Ceban. Domnule primar, bună seara și vă mulțumim tare frumos că ați venit la noi la emisiune. Bună seara și mulțumesc de invitație. Doamnelor și domnilor, o mică precizare. Emisiunea este înregistrată la orele amiezii, pentru că imediat după înregistrare domnul primar pleacă în orașul Alba Iulia, România, și astfel seara nu poate. Precizarea este făcută pentru că la noi în țară, de obicei, într-un ceas se întâmplă mai multe decât în alte țări normale, se întâmplă în decurs de un an. Percheziții, îmbucățări ilicite, arestări, eliberări, cine știe. De asta am vrut neapărat să fac precizarea. Așadar, domn primar, marțea asta care a trecut, imediat după ședința primăriei, stând eu la computer, am dat de o știre care suna în felul următor. Maia Sandu a efectuat o vizită de lucru în municipiul Bălți. Ea s-a întâlnit cu primarul municipiului, domnul Nicolae Grigorișeni. Recunosc că am târziu am dat eu de această știre, pentru că doamna Maia Sandu a avusese vizita la Bălți cu o săptămână înainte. Și de aici încolo mi-a apărut următoarea întrebare. Dumneavoastră în calitate de primar al municipiului Chișinău și doamna Maia Sandu în calitate de președinte al țării, ați avut vreo întrebare vreodată? Nu, de când este oficial în funcție doamna președinte, niciodată nu am avut nicio întâlnire cu dumneei. Am avut multe discuții și întrevedere anterior, până la alegerea în funcție. Dar dumneavoastră să încercați să ajungeți sau să-i propuneți o întrevedere bilaterală? Am fost foarte deschis și am anunțat că sunt gata să mă întâlnesc cu orice factor de decizie, fie că este din guvern, fie că este din parlament, fie că este președinția. Plus că există foarte multe lucruri pe care cred eu că trebuie să le discutăm și să ne împărtășim, pe de-o parte, viziunile, ce se întâmplă în țară, ce se întâmplă în capital. În capital trăiesc peste 40% din populația Republicii Moldova. Aici este în proporție de 70-80% producția economică a Republicii Moldova. Aici avem foarte mulți oameni din diferite domenii, fie că sunt cele a culturii, educației, științei, agenții economici, așa cum ziceam, consistență. Și da, cred eu că este în interesul tuturor ca să existe un dialog. Și îmi pare foarte rău că acest dialog nu este nici măcar la nivel de, să spunem, discuție, fie și privată, nu neapărat să fie una publică, dar noi avem situații în care foarte multe ministere parlamentari nu răspund pur și simplu la scrisori, la scrisori oficiale. Ei sunt obligați să răspundă conform legislației naționale. Mai mult decât atât, pot să vă spun că pe mulți dintre ei i-am dat la poliție ca să-i caute de ce nu fac acest lucru. Avem dovada faptului oficial. Și nu îi întreb ce culoare la ochi au, dacă au servit dimineața o cafea sau ce dispoziții au avut după o situație sau altă. Îi întreb de lucruri foarte concrete ce țin de activitatea municipiului Chișinău. Sau unde municipiul Chișinău este vizat într-o formulă sau altă. Cine a dat la poliție, că n-am înțeles? Ministri? Avem așa o procedură și Ministerul de Interne trebuie să ducă să întrebe de ce domnule ministru Cutărică sau Cutărică n-ai răspuns la scrisoarea respectivă, unde este registrul electronic. Așa se face și în cazul administrației publice locale, ca să știți că tot așa se face. Dacă cineva întârzie cu vreun răspuns pe care trebuie să-l dea, vine poliția și nu întreabă de ce. Și Ministerul de Interne în frunte cu doamna Ana Ravenco, exponentul PAS-ului, v-a răspuns vreodată? Bine, doamna Revencu ne-a răspuns la câteva scrisoare oficiale. Dacă vă referiți, a trimis echipele să îi întrebe pe miniștrii din același guvern PAS de faptul de ce nu răspund. Nu cunosc o asemenea informație, dar e obligațiunea lor funcțională și trebuie să fac. Nu e mai simplu ca dumneavoastră să interveniți direct pe lângă președintele țării? Păi ori ea decide... Am făcut acest demers public nu odată, ori de câte ori, măcar și după această emisiune sau când mă întorc de la Alba Iulia, cu mare drag. Rămânem la doamna Maia Sandu. Unii spun că la anul dumneavoastră aveți mari șanse să obțineți al doilea mandat. Nu știu. Unii spun, alții spun că nu aveți nicio șansă. Dar dacă totuși veți candida la funcția de primar și veți învinge, dumneavoastră în 2024 veți lupta contra Maia Sandu la funcția de șef al statului? Sau vă temeți că veți pierde lamentabil în fața domniei sale? Haideți să vă spun următoarele lucruri importante. Haideți. Probabil, în premieră, când m-ați mai întrebat dumneavoastră și m-au întrebat și ceilalți, dacă voi candida.
Deci acum vă spun cu toată fermitatea că voi candida. Am discutat acest lucru. La funcția de? Primar. Așa. Am discutat acest lucru cu familia, am discutat acest lucru cu echipa. Aveam de finalizat foarte multe proiecte începute, proiecte mari, proiecte importante pentru municipiul Chișinău. Și cred că cei 3 ani de activitate aproximativ, bine, în noiembrie o să fie 3 ani de zile, dă dovadă faptului că avem și potențial. Rezultatele pe care le furnizăm, am zis, sunt peste 80% din ceea ce am promis în campania electorală, deja realizate, pe mulți parametri și indicatori pe care la fel i-am structurat, clasificat în, ca și promisiuni în campania electorală, avem mai multe realizări decât cele planificate, dau simplu, da, aceleași autobuze. Da. Am zis 100, sunt peste 240 de unități de transport și nu ne oprim aici. Și multe altele. De asta considerăm că este bine să ducem la bun sfârșit proiectele mari începute, care nu neapărat finalizează în toamna anului 2023. Lucrăm la multe alte proiecte noi, în premieră pentru municipiul Chișinău, și aici ne pun tot felul de bețe în roate autoritatea centrală, dacă tot ne întrebați de comunicare. Este vorba despre forumul economic al Chișinăului, primul forum economic, orientat spre investiții, unde avem iarăși în premieră pentru Republica Moldova 60 de profiluri investiționale pe care le vom expune public pentru cei care sunt interesați atât din țară cât și de peste hotare. În ceea ce ține nemijlocit de campania electorală prezidențială, am zis că nu am asemenea ambiții pentru că am de finalizat multe proiecte pe care le-am inițiat. Eu vă mulțumesc pentru breaking news. Mi-ați stricat totuși scenariul. N-am avut așa intenție. Dar eu mă bucur. Așa. Noi să vă dați foarte bine seama că pasul tot nu doarme. Și pasul va avea un contracandidat, veți avea un contracandidat pe măsură. Credeți dumneavoastră? Sper, eu cred în această formațiune politică. Din toată garnitura pe care o văd și din ceea ce s-a vehiculat în spațiu public, am mai menționat acest lucru. Pot să participi toți oați împreună. La rezultatele pe care le au la un an de guvernare și 2 ani de mandat de președinție și putere de plină, totală, repet, nimeni nu a avut o asemenea putere în stat. Puterea judiciară, a organelor de drept, SIS-ul, Teleradio Moldova, toate subjugate unui singur partid, Centrul Național Anticorupție. Și la atâtea gafe, la atâta sărăcie, cred că bine, poate au și candidat. La atâta incompetență, irresponsabilitate. Domnul Ruslan Codreanu de la Partidul Puterea Oamenilor? Ce? Dacă, da, el apropo a dat foarte clar de înțeles și oamenii din partidul lui au declarat și la aici, la emisiune, că Ruslan Codreanu va candida. Este pentru dumneavoastră un contracandidat pe măsură? Noi trăim, sau cel puțin vrem să trăim, într-un stat democratic. Poate candida oricine vrea și care întrunește condițiile de a candida pentru această funcție. Domnule primar, partidul care se bucură de cea mai mare încredere în țara noastră, sau partidele, ăsta e pasul și Partidul Socialiștilor. Unele sondaje spun că primul loc sunt socialiștii, altele spun că pasul. Așa. În fine, dar este clar că astea două sunt pe primul loc. Noi o să vorbim despre manul dumneavoastră, dar pentru că deja am început cu breaking news, dumneavoastră considerați că după ce s-a anunțat ceea ce s-a anunțat privind crearea unui partid, socialiștii vor sta pe tușă și vor aplauda și vor merge la biserică și vor pune lumânări pentru faptul că dumneavoastră luați al doilea mandat? Domnule Gonță, eu vreau să vă comunic și probabil că am demonstrat acest lucru pe parcursul anilor. Pentru mine contează în primul rând ceea ce fac eu, ceea ce face echipa, cum acționăm. Și noi acționăm corect și facem maximul posibil ca municipiul Chișinău să se dezvolte. Și când am spus despre cei peste 80% de rezultate deja în într-un raport pe care pot să-l fac public, măcar și astăzi, în ce ține de promisiunile electorale, vă dau garanție că nicăieri în regiune nu găsiți un asemenea randament. Eu știu să-mi calculez forțele și știu cum să planific ca lucrurile să se întâmple. Și să se întâmple de facto. Nu vorbe, dar lucruri concrete. Amintesc că nu doar asta 80%, pentru că sunt multe alte
proiecte în diferite domenii, atât în suburbii cât și în raza orașului Chișinău, pe care nu le-am promis locuitorilor municipiului, dar pe care le realizăm. Și eu mi-aș dori ca fiecare localitate și orice guvernare care există să răspundă în fața oamenilor, pentru că pentru asta au fost aleși. Toate așteptările oamenilor sunt bazate pe acele promisiuni făcute în campanii electorale. Respectiv, dacă vreți părerea mea, eu aș pune și în legislație pentru neîndeplinirea promisiunilor electorale, ca să fie o penalitate pentru formațiunile politice în acest context. Cred că este normal. Pentru că este grav atunci când vii și spui lucruri poate populiste, poate de altă natură, doar ca să placi și nu se întâmplă nimic după asta. Reiterez, eu activez în aceeași situație în care activează toată lumea în Republica Moldova. Toate proiectele pe care le implementăm, în paralel, avem și acele crize pe care le cunoaștem cu dumneavoastră. Criza pandemică a lovit cel mai mult Chișinău și Chișinău a fost cel care a primit cei mai mulți oameni în instituțiile sale spitalicești. Mă refer aici la spitalele strategice ale municipiului Chișinău, unde au fost peste 70% din paturile de pe toată țara. Criza energetică lovește cel mai mult municipiul Chișinău, pentru că aici este producția mare, pentru că aici sunt cele mai multe instituții care trebuie să întreținute, menținute și tot așa mai departe. Și repet, ca să nu fie pentru cineva cu aluzii la scuzele pe care le are guvernarea, că toată lumea e de vină, numai ei nu sunt de vină. Criza regională, criza una, a doua, războiul din Ucraina, multe altele. Deci toți cine vreți, numai nu ei. Repet, și o mai spun o dată în plus. Spre mare regret pentru întreaga țară, pentru cei din diaspora care, apropo, dacă ați observat, nici n-au fost admiși la întâlnirea cu doamna președinte, foarte mulți. Sunt cei care le-au dat vot de încredere foarte mare. Nu au fost admiși, cred eu, dintr-un simplu considerent, pentru că s-au acumulat întrebări la care nu există răspuns în instituția prezidențială sau nu există răspuns în guvern. Revenind, criza refugiaților a fost gestionată în mare parte. Am zis, la prima etapă, în prima lună, când a fost cel mai dificil, practic 90% a fost pe umerii Chișinăului și funcționarilor care au lucrat în paralel ca lucrurile în oraș să nu fie, într-un fel sau altul, nefăcute. Deci noi toate temele de acasă le-am realizat. De asta, dacă e să revenim la contracandidat, menționez să fie măcar tot guvernul, cu toți miniștrii luați împreună și cu toți 63 de deputați, pas și nu văd nicio problemă. Domnul Șeban, frumos răspuns, dumneavoastră nu ați răspuns deloc la întrebarea mea. Eu vorbesc de socialiști, ori proiectele, 80% din ceea ce ați realizat, spuneți dumneavoastră că ați realizat, fără consilierii socialiști din CMC, nu cred că s-ar fi realizat. Doi, ce credeți că va întreprinde Partidul Socialist? Sau poate aveți o înțelegere cu ei deja? Nu știu. Poate este pace cu ei? Nu știu ce va întreprinde PSRM. Eu voi comunica cu toți într-așa măsură în care va fi deschidere spre această comunicare. Și repet, da, sunt destul de matur ca să iau decizii de sine statător. O luăm pe rând. Deci, marțea trecută, de data asta fără ironie, după ședința primăriei, ați anunțat că mergeți și creați Partidul Mișcare Alternativă Națională, la 8 luni distanță după primul anunț din decembrie anul trecut. De ce 8 luni? De ce a durat atât de mult până acest anunț? Pe scurt, foarte pe scurt, vă spun. Deci, în decembrie anul trecut am anunțat intenția noastră. Așa. A urmat situația pe care o avem cu vecinii noștri, războiul care este în desfășurare, și am focusat forțele în mare măsură pe gestionarea crizei refugiaților și gestionarea situației în acest context. Dar ce trebuie menționat aici, consider că era și omenesc ca să luăm această pauză, ca să nu existe pe de-o parte interpretări, pe de-altă parte insinuări de diferit tip. Uh-huh. Acum suntem gata, nu la nivel de intenții, am pornit procedurile juridice de înregistrare a formațiunii, o să urmeze și cele programatice
și foaia de parcurs și cele organizaționale. Dacă nu veți avea bețe în roate, dumneavoastră planificați ca să aveți partid cu acte în regulă către data de sau către luna? Nu am o dată exactă în acest sens, referitor la bețe în roate. Cu certitudine vor fi, că noi simțim atitudinea blândă acestei guvernări în raport cu primăria municipiului Chișinău, în raport cu mine, în raport cu oamenii, în primul rând, din oraș, pentru că până în ziua de astăzi este o datorie financiară foarte mare care n-a fost alocată primăriei municipiului Chișinău, sunt proiecte mari care sunt blocate. Motoul, din câte înțeleg, a guvernării PAS este cu cât mai rău în Chișinău, cu atât mai bine pentru PAS, ceea ce nu se întâmplă de facto, pentru că noi toate proiectele le gestionăm și tot ce ne-am pus în plan, realizăm. Dar care va fi sloganul Partidului Mișcare Alternativă Națională, apropo? Eu vreau ca zona sloganilor să nu fie atât de importantă pentru toți noi, pentru că am auzit cum va fi. Va fi liberalism, va fi conservator, va fi social-democrat și tot așa mai departe. Asta nu dă nimic pentru oameni, în realitate, până la urmă, da? Pentru că omul vrea fapte concrete. Eu cred că societatea noastră a obosit foarte mult de vorbăraia aiurea și trepăduși de ăștia de pe Facebook, incompetență, până în mădăva oaselor, care au timp să scrie toată ziua, dar să nu se ocupe de ceea ce, cu ce trebuie să se ocupe. Eu n-am mai văzut în istoria țării, dacă să revenim la garnitura actuală a PAS-ului, președinți de comisii care se delectează pe Facebook în fiecare zi și destul de mult. Probabil o fac în timpul pauzelor. Destul de agresiv, nu cred că este suficient timp. Dumneavoastră când m-ați întrebat niște lucruri, v-am spus că eu nu reușesc să urmăresc pentru că eu sunt în teren, eu muncesc de dimineață, de vreme, foarte de vreme până foarte târziu și sâmbătă și duminică. Ei au mai mult de lucru decât doar o primărie, cum ar fi. Și atunci găsesc foarte mult timp să se aventureze în tot felul de deliberări. Iar unii dintre ei cred că trebuie să meargă și la narcolog cu certitudine. Dumneavoastră știți ce se vorbește în târg despre unele persoane. Nu o să le dau nume, cred că toată lumea înțelege foarte clar și probabil ar avea nevoie și de tratament. Nu doar la narcolog, dar și la psihiatru unii dintre ei. Că atunci când am văzut ieșirile în public sarcastice, că a murit un om, cad acoperișuri, 3.000 de copaci la pământ și omul se bucură, nu mi se pare că tot este bine pe partea de sănătate mentală. Ce vizați, dacă este vreunul vizat, lejer, poate să vină aici să dea replică la oricare altă emisiune, dacă cineva cumva s-a simțit lezat? O să-i vedeți pe Facebook, ei la emisiune, nu știu dacă o să vină, că probabil că aveți foarte multe întrebări la ei, pe partea lor de competență, nu pe tot felul de brașoave pe care le întind acești trepăduși în rețelele sociale. Iată, în contextul acestor rețele sociale, dumneavoastră ați declarat că Partidul Mișcare Alternativă Națională va fi un partid pro-european. Imediat, prietenii dumneavoastră foarte apropiați din partide și nu doar din partide au găsit pe Sfântul Internet, doamne iartă-mă, tare multe declarații video de ale dumneavoastră din trecut, de pe timp când lucrați, când erați la comuniști, socialiști, declarații video unde dumneavoastră nu prea erați pro-european. Și aici apare întrebare. Dumneavoastră, regretați acele declarații din trecut? Haideți să le luăm pe rând. Tot acești trepăduși, puteți să le dați biografia mea, pentru că eu am fost șeful Comisiei Naționale pentru Integrare Europeană. Asta este unul. Doi. Atunci când a început proces monopolizat atât de mult de un partid politic, care deloc nu mi se pare mie pro-european, a spune că ești pro-european, trebuie să acționezi pro-european. Dar nu-ți baci totul și monopolizez absolut tot, punând sub semnul întrebării însăși statul de drept, pentru că asta sunt principiile Uniunii Europene, da? Statul de drept, egalitate, libertate, deci solidaritate și stabilitate, promovarea păcii și nu prea să văd conexiuni între fapte și vorbe. Acum, eu cred că pentru ei este foarte deranjant lucru că Ion Ceban și echipa de la primărie reușește să facă, în pofida tuturor crizilor, în pofida
tuturor așteptărilor, dacă vă duceți aminte, că foarte multă lume era sceptică și zicea că noi nu vom reuși. Noi am reușit. Și am reușit foarte bine și eu aș vrea ca astfel de lucruri să reușească și în alte părți. Eu știu că este posibil, pentru că trebuie să răsuflici mâinile și să muncești, nu să stai pe Facebook așa cum sunt ei. Revenind la subiectul, pentru că dumneavoastră mă întrebați de unde am suficientă încredere și dacă vor fi puse viața în roate, cu certitudine, pentru că eu aud și scenariile care se pregătesc de tot tipul și am anunțat nouă dată despre el. Eu am sondajele interne ale lor și pot să vă le arăt dumneavoastră ca să vă convingeți de faptul că pentru PAS lucrurile stau foarte prost în Chișinău. Dar cât de prost? Foarte prost. Din ce vă amintiți dumneavoastră în sondaj? Deci, vă spun că astăzi încrederea în primar și în primărie, per total, este de 80%, ceea ce nu s-a întâmplat niciodată în Republica Moldova. Și asta nu este sondajul meu, asta este sondajul lor. Și dacă îi puneți pe toți pe care i-ați numit aici nouodată la emisiune, nu fac nici 10% împreună cu cei pe care nu i-ați numit la emisiune. Asta este atitudinea oamenilor, pentru că oamenii s-au săturat de vorbe. Oamenii vor fapte. Oamenii vor să trăiască astăzi bine, nu mâine, nu peste nu știu câți ani, dar astăzi. Și lor le s-a promis că lucrurile o să schimbe astăzi spre bine, acolo unde sunt ei. Iar datoria noastră este să îmbunătățim calitatea vieții și standardele de viață a oamenilor. Asta înseamnă o educație mai bună, asta înseamnă un sistem de sănătate mai bun, asta înseamnă curățenie, asta înseamnă spații publice amenajate, fie că sunt parcuri, fie că sunt scoaruri, fie că sunt... Asta înseamnă drumuri reparate, asta înseamnă trotuare reparate, asta înseamnă curs de bloc în care se intervine și în care nu s-a intervenit de 30 de ani de zile. Eu cu certitudine vă spun și nu este un secret și pot proba acest lucru, că dacă este să spunem pe randament ce s-a realizat în Chișinău în acești 2 ani și 10 luni, e mai mult decât toate proiectele cumulate în ultimii 30 de ani. Domnul Asta mai. Este situația. Deci oamenii vor fapte reale, nu mai vor vorbi și nu cred că au încredere în oamenii care doar vorbesc. O întrebare din comentariile de pe Facebook după ce am pus anunțul că veniți dumneavoastră la emisiune. Eu nu am reușit prima regret să văd. De obicei mă mai uit, da. La întrebarea asta nu e nevoie de multă pregătire pentru că eu sunt sigur dumneavoastră cunoașteți răspunsul. Vedem că în ultimul timp liderii opoziției sunt arestați. Nu este frică domnul Ceban că va fi următorul, mai ales că și-a creat partid. Toți înțeleg că dacă el este lăsat să participe, va câștiga localele în Chișinău. De aceea cred că îl vor exclude cumva, am încheiat citatul. Deci, vreau să vă afirm cu toată sinceritatea că într-o competiție deschisă, corectă, nu are nicio șansă PAS și niciun exponent PAS astăzi să învingă. Nu are. Dar din câte am văzut noi, spre mare regret, acești oameni nu sunt nici corecți și nu vor să lupte deschis. Avem experiențe, avem dosare intentate, avem show-uri în fiecare zi fără nicio finalitate. Deci, repet, dacă principiul meu este fapte, nu show-uri, ceea ce face PAS astăzi sunt show-uri, nu fapte. Da? Pentru că trebuie să arate cumva că ceva se întâmplă pe fundalul unor situații extrem de grave care ni se întâmplă nouă tuturor din cauza inacțiunii sau acțiunii pe care o au. Noi avem cea mai mare rată a inflației din Europa. Cea mai mare. Noi avem... Rețineri, îmbogățiri ilicită, vă întreb. Stați un pic. Noi avem cel mai mare preț la gaz din Europa. Acest preț se negociază. De ce spun asta? Pentru că asta ne vizează direct. Pe dumneavoastră ca cetățean de rând, pentru că mergeți să plătiți facturi, să cumpărați servicii care devin mai scump și mai scump și mai scump și mai scump, pentru că este lanțul valoric. Pe noi ca municipalitate, pentru că aceste costuri de întreținere, care am spus că vin deja la cifra de sute de milioane de lei, astea sunt acele sute de milioane de lei care puteau fi pentru reparația drumului, pentru reparația școlii, pentru echipament medical în spitale. Deci, bani pe care îi îngropăm pentru a plăti factura incompetenței guvernului. În continuare, am auzit absolut deviate, deranjante, deplasate afirmații ale unor miniștri. Că se închide o întreprindere sau alta, nu e nimic, o să avem ceva de import. Nu am văzut nimic din ceea ce ține de banii foarte mulți care trebuie să-i achităm noi cu dumneavoastră, fie că, ca și contribuabil sau fie ca și stat.
toate contractele mari sunt contracte cu secrete comerciale. De când sunt aceste contracte și de ce trebuie să fie? Este banul public. Cineva trebuie să facă pușcărie pentru astfel de abordări. Și va face odată și odată. Acum, dacă îmi este frică, nu, mie nu-mi este frică. Dacă vor acționa, eu știu că de un an de zile se tot caută și se caută cu lumânarea ceva să găsească și nu pot găsi nimic. Este o vorbă la noi în popor, și am auzit-o și la voi din, de la jurnaliști, pobesc predelul. Adică să fie foarte simplu. Pot acționa și așa pentru că au mai acționat și așa. Să vă dau o formulă cum pot interveni, că am auzit, băi, scoateți, sugeți măcar din deget ceva, ca să poată veni echipa de mascați, să fie pregătită echipa de troli, să fie pregătită echipa de știriști controlată dintr-un singur cabinet care se află pe Ștefan cel Mare și ca să facă tot felul de show-uri de astea prin birourile primării, să încerce să scoată și după asta, înțelegeți? Da, protestatare ăștia care sunt, cum îi cheamă, de serviciu plătiți. Și să încerce să murdărească. Dar nu va merge. Nu va merge pentru că oamenii nu sunt nici proști, nici orbi. Nu mai poți să-i prostești cu astfel de lucruri. Aduceți-vă aminte de cazul Stoianoglu. Nu am nimic cu această persoană. N-am avut nimic. Și nu știu dacă m-am întâlnit vreodată în ultimii 5 sau 6 ani de zi. Dar formula în care s-a acționat și unde s-a ajuns este absolut deplasată. Absolut deplasată. Ce se întâmplă cu dosarele de rezonanță care au fost, le-ați văzut, dimineață percheziții, nu știu pe unii, seara percheziții pe nu știu pe unii și tot așa mai departe. Este vreo finalitate pe vreunul? N-am auzit până când nimic. De ce au nevoie? Pentru că au nevoie de a arăta show, de a denigra omul, de a-l face ou și oțet în fața altor persoane. La noi totul este transparent. Să inventezi ceva? Probabil că poți, da. Eu nu inventez. Pe bune trebuie să iau câteva clipe de publicitate, după care revenim. Bun. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domn primar. Da. Partidul Mișcare Alternativă Națională. Eu înțeleg că întrebarea e tâmpită, dar noi trebuie să o punem. Noi, noi jurnaliștii, o punem. Niciodată nu obținem răspunsul adevărat. Dar trebuie să o punem ca să fiu și eu în rând cu lumea. Bani de unde pentru partid? Dar nu o să spun. În această etapă nici nu e nevoie de bani. Până vom trece toate formalitățile, pentru că am văzut interpretări diferite în spațiul public, pentru a face trafic, probabil, pe tot felul de canale unde această informație se publică. Astăzi, la această etapă, partidul nu este finanțat și membrii echipii nu sunt finanțați de nicăieri și de nimeni. Vă treabă cu rușii aveți? Cu Kremlinul? Nu avem nicio treabă cu nimeni. Corporație rusești? Nu. Așa. Și dacă se va afla vreodată? Că aveți? Ce se află? Nu știu, că aveți treabă cu rușii? Nu avem. Asta am spus. Cine este domnul Ceslav Ciuhrii? Cine este domnul Ceslav Ciuhrii? La Chișinău în fiecare an se nasc noi plahotniuci. Și iată, deja am înțeles că Ceslav Ciuhrii ar putea să fie sponsorul formațiunii dumneavoastră politice. Reiterez, la această etapă și în perspectivă apropiată, nu cred că este nevoie de finanțe pentru ceva. Când va fi înregistrată oficial formațiunea, cred că ne vom descurca pe cont propriu în continuare. Cine va fi dornic să contribui, o vom face absolut transparent. Nu am avut discuții cu nimeni din cei pe care i-ați menționat dumneavoastră. Nici cu Ceaslav Platon? Numele lui Platon am auzit deja că este implicat domnul, în operațiunea... Cu domnul Platon ne-am întâlnit o singură dată în viață. Asta a fost la o nuntă, dacă nu greșesc eu, la Sergiu Sârbu și a fost foarte, foarte de mult. De discutat nu am discutat. Partidul Mișcare Alternativa Națională va fi exact ca și toate celelalte partide, one man show, un singur om și în rest nu știi, nu contează cine e echipa? Haideți să vă explic în felul următor. Cu certitudine am mare încredere în oamenii cu care lucrez. Cei care știu oamenii cu care muncim în primărie, în special, dar și cu care ne consultăm în diferite ipostaze și la diferite subiecte, fie că sunt din țară sau fie că sunt de peste hotare, cunosc că echipa care a venit la primărie, marea majoritate a oamenilor, nici măcar între ei nu s-au cunoscut până atunci. Au fost persoane cu care m-am întâlnit pe parcursul vieții, în diferite domenii și pe care i-am considerat profesioniști și credem
credeți-mă că în această formulă absolut nimeni nu a dezamăgit, din contra, această încredere a crescut treptat. Și noi am demonstrat, pentru că nu vine Ion Ceban să facă toate lucrurile de sine stătător, este imposibil. Noi am demonstrat că această echipă poate schimba foarte multe lucruri. Deci da, mă voi baza pe oamenii care vor veni, care vor dori să schimbe lucrurile, atât la nivel de capital în continuare, cât și la nivel de țară. Suntem deschiși absolut pentru toți oamenii de bună credință, oameni care sunt gata să răsuflice mânicile din teritoriu, din oraș, și cu certitudine vom avea și unele criterii în această privință. Nu ne-am dorit persoane cu schelete în dulăpioare sau despre care se spune sau s-a demonstrat dovada faptului de lipsă de integritate sau altceva. Un nume, îmi dați un nume. Frate, eu începam numărul 1. Numărul 2? Sau nu că numărul 2. Cine mai este în echipa dumneavoastră? Repet, sunt toți oamenii cu care muncesc la ziua de astăzi. Sunt foarte mulți. Nu vreau să spun că ăsta este mai bun sau celălalt. Sunt toți buni. Toți absolut. În mare parte, fac parte din echipa primarului capitalei, da? În mare parte, da. Uh-huh. Irina Vlah va veni la dumneavoastră? N-am discutat niciodată subiectul dat cu doamna Vlah. Câți consilieri municipali sunt în CMC din partea Partidului Socialiștilor? Cer scuze, eu a trebuit să știu asta. Dar 22 din 51. 22. Din acești 22 de socialiști, intuiția vă spune că, deci, cam câți ar putea deveni membri ai MAN-ului? Nu am avut o asemenea abordare și nici nu am un asemenea obiectiv. Dar dumneavoastră credeți că băieții ăștia 22 la număr vă vor susține în continuare? Haideți să facem în felul următor. Dumneavoastră probabil că nu cunoașteți, că eu nu am avut cea mai fericită relație cu Consiliul Municipal Chișinău. Este suficient să priviți ședințele Consiliului Municipal Chișinău. În același timp am negociat, am discutat, este regretabil că nu am putut forma o majoritate care să aibă o foaie de parcurs. Ceea ce mi-aș dori eu pentru nou mandat, ca să fie foarte clar, este faptul ca să nu umblu să cerșez voturi pentru lucrurile care sunt elementare pentru cetățenii locuitorii orașului. De asta voi face tot posibil ca Mișcarea Alternativă Națională să aibă o cât mai mare reprezentativitate în Primăria Municipiului Chișinău și în Consiliul Municipal Chișinău. În actualul Consiliu sau în viitorul Consiliu? În viitor. Uh-huh. Dar n-ați avea nimic împotrivă dacă anumiți membri ai PSRM-ului din Consiliul Municipal Chișinău s-ar apropia sau s-ar alătura echipei dumneavoastră, nu? Nu urmăresc acest obiectiv, am zis. Și chiar probabil la această etapă nu aș saluta deloc o asemenea abordare. Eu continui să muncesc cu Consiliul Municipal Chișinău, repet, sunt unele proiecte care iau negocieri până la jumătate de an. Ceea ce ține de buget e un lucru extrem de dificil. La fel ne ia foarte mult sănătate, nervi, timp, resurse umane care sunt implicate în toate aceste lucruri. Și eu chiar nu cred de ce eu trebuie să mă duc de fiecare dată să conving CMC-ul de lucruri elementare, de lucruri care sunt pentru oameni. Domnul Igor Dodon, v-a contactat după anunțul din marți? Prin avocați, prin prieteni, nu știu. Nu, nu m-a contactat. Dar dumneavoastră l-ați anunțat? Că iată urmează să faci acest anunț? Nu, nu l-am anunțat. Domnul Igor Dodon, mai devreme sau mai târziu, va pune punct istoriei în care este implicat acum, cu cele 5 sau 6 sau 4 dosare penale. Și dacă se va încheia în beneficiul domnului sale, sunt sigur că va reveni în marea politică. Sau va încerca să revină. De acum încolo, domnule Ceban, Igor Dodon pentru dumneavoastră este oponent politic? Haideți să facem în felul următor. Deci, când unele sau altele lucruri se vor întâmpla, atunci le vom comenta. Atâta timp cât aceste lucruri nu se întâmplă, probabil că lăsăm pe seama analiștilor politici să le dezbată. Apeluri din afara țării după anunțul de marți? Am avut foarte multe din România, de la omologi, de la primari, de la Consiliul Județean. Și le mulțumesc pentru suport și pentru susținere și pentru cuvintele bune și pentru cuvintele de încurajare. Am avut de la Viena, am avut de la unele orașe care sunt înfrățite din alte state.
Germania. De la orașe care nu sunt înfrățite de la funcționari sau prieteni, de exemplu, cum ar fi din Israel sau... Știți că primul politician din Moldova care a reacționat la anunțul dumneavoastră privind crearea MAN-ului a fost prietenul nostru comun, Andrei Spân. Așa. El spunea că astăzi Ion de la tribuna primăriei anunță despre crearea unui partid pentru integrare europeană, Ion Ișhazliu, probabil e nevoie de mișcare alternativă pentru Chișinău. Domnul Spân deseori postează fraze sau anumite, are anumite postări ce vă vizează pe dumneavoastră. Voi ceva cândva n-ați împărțit? Voi ați fost prieteni? Voi ați fost dușmani? Ați avut business, femeii comune? Din contră, eu pot să spun că fiind la minister în perioada anilor 2005-2009, chiar am încurajat unele proiecte pe care, nu domnia sa nemijlocit le-a făcut, pentru că era la o asociație de studenți. În general, atunci, foarte multe organizații de tineriat am susținut din funcția pe care o dețineam. După asta nu am avut niciun fel de comunicare. Comunicarea a reapărut când au fost negocierile, pentru că eram președintele grupului de negocieri din partea PSRM pentru coaliția cu blocul acum. Mm. Și unele roluri în acele discuții le avea și domnia sa. Eu, în general, nu știu ce caută dumnealui pe Facebook, atâta timp cât 10 km în vamă de tiruri și a treia lună nu se, sau a patra lună nu se rezolvă problema. Omul ieși în teren și vezi de ce nu este apă elementar la oameni, WC-ul. Deci eu cred că cu asta ar trebui să se preocupe un ministru de infrastructură. Sunt griji cotidiene ale oamenilor. Oamenii așteaptă drumuri, oamenii așteaptă proiecte de infrastructură, oamenii așteaptă să le rezolve probleme. Cam așa e. Pentru că eu și zile trecute am văzut o postare de dumneavoastră că de pe 22 august. Drumul de acces în comuna Băcioi a fost reparat cu suportul financiar al primăriei. Costul e cu tare, atât am alocat noi, atât am alocat. A doua zi, 23 august, Andrei Spânul publică tot fotografie din Băcioi. Un complex de agrement, mai exact parc, va fi construit în comuna Băcioi din municipiul Chișinău, finanțat parțial de FNDRL, nu știu cine e asta, în cadrul programului național Satul European. Haideți să vă spun și toată istoria asta cu Satul European. Să fie foarte clar și să fie foarte simplu. Pentru că tot am auzit și am auzit și am auzit și tot văd fotografii a miniștrilor, a deputaților. Eu aș vrea să văd proiectul. Eu am mai spus-o la alte emisiuni, dar probabil că publicul este diferit. Vreau să înțelegeți ce este Satul European cu atât mult fast declarat de către actualul guvern. Și pas, nemijlocit. Satul European ca structură de fonduri, de repartizare de fonduri, s-a constituit în baza lichidării Fondului Ecologic Național, unde erau sute de milioane, de exemplu, pentru apeduct și canalizare. Contracte încheiate sau contracte în desfășurare sau contracte planificate pentru desfășurare. Alte fonduri, deci s-au închis celelalte fonduri și ca pasul să poată să spună că uite ce am făcut noi, că n-am făcut ei. Anunțăm Satul European, după care noi o să umblăm prin țară și probabil undeva o să mai tăiem o lentă. Acum să înțelegem ce fel de lenți pot fi tăiate. În cazul comunei Băcioi ne bucurăm pentru că dacă este să luăm cumulativ pentru suburbii, deci primăria municipiului Chișinău, cumulativ pentru suburbiile capitalei, a alocat în acești 3 ani peste 530 de milioane lei. Adică tot atât cât tot Satul European pe țară, aproximativ. Poate un pic mai puțin. Dar nu substanțial mai puțin. Ne întoarcem. În Republica Moldova sunt peste 900 de localități. 900. Deci acest fond, să presupunem, să presupun că este 900 de milioane lei care poate fi asimilat cu proiecte pentru 2-3 ani de zile. Nu se spune că proiectul, da? Proiectele sunt de 2-3 ani de zile. Sunt proiecte multianuale. Afirmația că proiectele vor fi finalizate în acest an, deci cu certitudine nu este valabilă pentru toate proiectele. Acum, avem 900 de localități, să presupunem că avem 900 de milioane. Dacă le repartizăm la toți egal, ca să nu fie cumva cineva supărat, să se interpreteze că sunt criterii politici, pentru că eu nu știu cum au selectat aceste proiecte, da? Dar revenim și la subiectul ăsta. Păi,
ar fi 900 de milioane, 900 de localități. Așa, la general. Cât un milion per localitate, satul european. Deci, în localitatea X, unde există probleme de drum, de apeduct și de canalizare, școală, grădiniță, echivalentul la un milion de lei per localitate. Știți ce puteți face de un milion de lei? Două vicei publice, două. Asta este satul european. O fi? Dar nu se dă pentru toate localitățile, se dă pentru cele care aplică. Se dă pentru cele care aplică și au aplicat peste 2000 de cereri. Am văzut că s-au finanțat câteva sute sau cel puțin s-a declarat. Urmează să vedem cine și în ce condiții, pentru că eu știu capacitatea lor de lucru. Noi avem probleme cu achizițiile publice unde jumătate de an nu are cine examina un dosar. Aici, în două săptămâni, și le-au examinat și le-au aprobat. Eu sunt sigur că nici nu le-au citit. Deci, absolut sigur că nu le-au citit. Au dat pe criterii de înțelegere de moment sau de perspectivă. A fost o listă, cum era anexa 6 la buget precedent. Acum, ca să înțelegeți care este diferența în cazul nostru. Când zic că sunt nu numai incompetenți, dar mai sunt și ipocriți și nu au nimic cu integrarea europeană. Da, ne bucurăm că suntem țară candidată, dar trebuie să înțelegem că există un context regional. Nu pentru temele de acasă făcute, că temele de acasă nu sunt făcute. Tot știu asta. Nici pe partea de justiție, nici pe partea de reforme soft, nici pe partea de reforme hard, nu sunt făcute. Dar trebuie să înțelegem că acest standard de viață pe care noi îl vrem acasă, la noi, da? Noi trebuie să-l organizăm. Iar cu asemenea eforturi, nu va fi organizat. Cu asemenea echipă pe care o are PAS, nu poate să fie organizat, pentru că ei nu știu a munci. Nu știu a munci, nu știu a răsufli ca mânicile, nu știu nici ce trebuie să facă, nici cum trebuie să facă. Și mai avem noi o vorbă în popor, prostul nu-i de ajuns că e prost, el încă și-i fudul. Deci nici nu ascultă. E nefavorabil contextul internațional, domnule primar. Trebuie să recunoaștem. Peste tot e nefavorabil contextul internațional. Dar eu ce sunt rupt de realitatea contextului internațional? Repet, aceleași crize mă afectează ca primar și ca administrator. Da, dar PAS-ul spune că dumneavoastră nu faceți nimic în Chișinău decât niște trotuare și atât. Și alea tot nu le faceți cum trebuie. Bun. Hai, nu vreau acum. Oamenii o să ne judece cine, ce face, cât face, în ce condiții face. Facem trotuare, bine. Ne invităm și la proiectele de eficiență energetică și la parcuri și la scoaruri și la stadioane noi construite și de toate. Deci noi facem de toate. Poate, da, cineva și-ar dori un pic mai mult, dar am zis, să facă măcar 10% pe țară din ceea ce am făcut noi pe Chișinău în acest timp. Măcar 10%. Și atunci avem ce discuta. Eu am mai citit o postare de unui președinte de comisie, președintele Comisiei Economie, Buget, Finanță, domnul Alaib, despre anunțul dumneavoastră din crearea partidului MAN. Așa. Dumneavoastră ați promis că veți fi un primar apolitic. Da. Și acum deja renunțați la propria promisiune dată alegătorilor. Ce anume vă deranjează aici? Pe mine nu mă deranjează nimic. Ca să le desfacem. Deci, haideți să privim lucrurile dintr-un unghi corect de vedere. Ce înseamnă politică? Asta când vii ca pasul și îi dai pe toți afară, care nu sunt membri de partid ai tăi. Câți oameni competenți au avut de suferit, o să arate istoria. Țara a avut de suferit pentru că ei nu au avut și nu au cu ce să îi înlocuiască. Nu le ajung verișoare ca să pună peste tot și nu toate verișoarele sunt suficient de competente ca să facă față acelor provocări care sunt. Deci sute de oameni au ajuns pe drum. Funcționari buni, care eu știu că mulți dintre ei deja au plecat din țară pentru totdeauna. Au vorbit că vor veni oameni foarte mulți din diaspora. Până când văd unii care au fost finanțatori ai partidului PAS, ajunși în fotolii, în niște concursuri simulate. Și foarte puțin. Foarte puțin. Foarte puțin. Deci nu-i număr pe ei. O mână. Dar oamenii continuă să plece. Vreau să întreb, câți oameni din diaspora s-au întors? Eu știu agenții economici care au susținut PAS și au închis afacerea și au plecat. Acum, când ne ducem la vamă, pentru că m-ați întrebat, avem o agendă foarte încărcată în România, practic în fiecare săptămână suntem acolo, trebuie să auzim ce spun oamenii.
din diasporă, oamenii care le-au acordat vot de încredere. Oamenii, ce spun cei care ajung la aeroport, că tot nu pot soluționa întrebarea asta deja de nu știu cât timp și toată lumea e de vină, parcă vorbea azi, am văzut într-o conferință de presă iarăși un ministru și un mare naționalnic la Parlament, care spuneau acum o lună de zile că a fost prins cel care era cu alertele, un narcoman și nu știu care de peste hotare. Deci, pe lângă faptul că îndrugă prostii, pe lângă faptul că sunt incapabili, mai și creează așteptări de-astea foarte strani în rândurile populației. Deja am uitat de la ce am plecat noi cu dumneavoastră, tot delectându-ne în incompetența pasului. De la declarația domnului Alaiba. Politic, da. Fiți atent. Au venit și-au dat pe toți afară. S-au subjugat toate instituțiile. Toate instituțiile. Sub control parlamentar. Ce înseamnă sub control parlamentar? Dacă controlul parlamentar este exercitat de majoritatea pe care o deține PAS. Ce fel de control parlamentar? Control a unui partid. Asta înseamnă totalitarism. Eu vreau să văd câți din CNA o să vină la deputații PAS acasă să-i controleze de unde au ei 40 de deputați, milioanele pe care le-au. Vreau să văd. Câți o să-i întrebe pe miniștri PAS? Doar noi putem să avem cu dumneavoastră aceste întrebări. Câți o să vină de la ANI? Câți o să vină de la Procuratura Generală? Până acum pleacă toți doar la oamenii care sunt în opoziție cu actuala guvernare. Unii probabil că merită, alții cu certitudine că nu. Deci asta este tentativa de anihilare a oponenților politici. Așa înțelege democrația PAS-ul. Eu când am venit la primăria municipiului Chișinău, n-am dat pe nimeni afară pe criterii politici. Eu nu am băgat activitatea, factorul politic în activitatea primăriei. Nu există un om care să vă spună că el a fost demis pe criterii politici. Da, avem rapoartele de audit, da, avem analiza în baza unor sau altor factori de opinii, da, avem planificare, cine nu reușește, spunem, cerem scuze, dar credeți-mă că nu sunt mai mult de 10 oameni care au fost în această perioadă destituiți. Și pentru fiecare demisie există argument foarte solid. Deci noi nu inventăm ceva. Iată, asta este politică. Politică este când faci tot posibil ca tu să-ți aduci tot ce ține nemijlocit de oamenii, fii și incompetenți, dar să le asiguri un loc ușor călduț acolo la minister sau în altă parte. Și să nu poți furniza nimic ca rezultat. Cam asta-i. Tot ce a ținut de... Iarăși am văzut unii dintre ei, toți spuneau că iată ce bani la ședința operativă face declarații cu caracter politic. Vreau să vă întreb. Prețul la gaz este doar caracter politic sau are și impact pentru administrația publică locală? Are un impact enorm, pentru că facturile ne-au crescut cu sutele de milioane de lei. Ceea ce noi trebuie să dăm ca și suport populației și ceea ce dăm, 40% pentru perioada rece, pentru anumite categorii, peste 20.000 de apartamente, cum ziceam. Și a crescut substanțial aceste cheltuieli. Astea sunt bani pe care eu nu mi-ai pot utiliza în altă parte, unde am vrut să-i utilizez. Resursele energetice, petrolul, motorina, multe altele. Domn primar, iată, în contextul acestei crize am o întrebare mai serioasă. Noi în ultima vreme suntem anunțați sau pregătiți încetişor că la iarnă am putea trece din nou despre asta încă nu ne-au anunțat, la lecții online. Se vor închide școlile și acasă copii. Această decizie o poate lua Comisia pentru Situația Excepțională, Comisia Națională. Întrebarea mea pentru dumneavoastră este, dacă se decide așa ceva la nivel de stat, Chișinău este automat obligat să se supună, da? Și nu aveți dumneavoastră în Cotoșă, va trebui să închidem școlile și în Chișinău. Cu regret, cel mai probabil că da, pentru că deciziile Comisiei Situației Excepționale la nivel național au caracter de lege. Deci ele sunt obligatorii. Nesupunerea este cu caracter penal. Eu, în general, sunt foarte surprins de
prostiile pe care le îndrugă ei. Pentru că eu aș aștepta de la un guvern că el să-mi ofere soluții, nu să mă arate cu degetul, o să stai în casă, o să închidem gazul. Ce faci tu ca să nu se întâmple lucrurile astea? Și asta trebuia să fie de prin februarie, aprilie, mai. Dacă vreți părerea mea, contractul cu Gazprom trebuie renegociat. Și am spus-o asta în repetate rânduri, pentru că dominația asupra lui Miller ne costă extrem de scump și ne va costa foarte scump în continuare. Și de ce nimeni nu și-a permis să încheie un contract pe 5 ani de zile anterior? Chiar și cei care au avut relații destul de bune cu Federația Rusă, la o etapă sau la alta. De ce? Și ce e în contractul celălalt? De ce noi nu știm, nici dumneavoastră ca jurnalist, nici eu ca primar, ce se ascunde în dedesubturi? Și de ce noi plătim astăzi cel mai mare preț, grație dominației, din Europa? Cel mai mare preț. Mult mai mare decât multe alte state. Care la fel au o poziție sau altă. Acum, cu online, nu vreau să comentez cu deci hectarele de salcii care trebuie plantate. Deci eu am impresia că acești oameni câteodată cred că noi toți suntem proști și nu înțelegem nimic. Noi mai avem și noi niște clase, niște educații. Deci cum se îndruge asemenea prostie? Dacă s-ar fi întâmplat că s-a îndrugat domnul ipotetic, Chicu sau Filip, asemenea aberații pe care le-a spus acest cetățean, credeți-mă că lănecau deja apară un ministru. Toți trolii, toate mașinile de ferm de astea, sau dacă făceau atâtea prostii începând la prim-ministru, la care se termină săptămâna, la mijloc de săptămână sau la început de săptămână, și Ucraina ne înconjoară și multe, multe altele. Nu este vorba doar de comunicare, este vorba de competență. Este vorba de cum crede omul. Și dacă omul crede sincer așa și spune lucrurile astea atât de sincer, asta înseamnă că omul nu are suficientă capacitate. Revenind, da? Să tăiem copacii, păduri. Criteriile nu sunt stabilite, s-au pus în cărca primăriilor. Oamenii se îmbulzesc, ați văzut ce rânduri formează la ocolurile silvice și tot așa mai departe, sau la primării. Nu există nicio claritate în acest sens. Mai departe, online. Ok, în pandemie am înțeles lucrurile astea. Ce propune guvernul dominator? Guvernul dominator propune în felul următor. Nu eu ca guvern, ca stat, ca guvernare voi plăti, dar tu vei plăti. Tu îți vei plăti pentru încălzirea copilului tău, ca eu să nu plătesc încălzirea în instituțiile care am obligația să le plătesc. Școală, grădiniță sau unde o mai fi. Cam asta e în linii mari. Deci eu aș mai adăuga aici, dar trebuie să înțelegem. Incompetență, aroganță, irresponsabilitate și fudulie asta. Uitați-vă cu ce aroganță vorbesc în public. Dar cine sunteți? Când îl văd pe mititelul ăsta, cum îi zice, cu 15 bodyguard, dumneavoastră știți că s-a vehiculat, cel puțin în presă, că da, nu stau să-i cu becul sau cu lumânarea să-l urmăresc. Că se închide bazinul public doar ca mititelul, nu cred, care este președinte de comisie. Dar eu sunt sigur că e așa. Într-atâta de mult tupeu, ce ai nevoie tu? Cui trebuie tu, mă, cu 15 bodyguards? Cine are nevoie de tine? Dar cum interacționezi tu cu oamenii dacă... Iată, eu am... Toată lumea știe. 6 luni de zile merg cu trotineta, cu bicicleta, vin, mă duc... Am când să discut cu oamenii, să-i întreb, dar cum? Cum vezi tu problema asta pe drum? Da, poate nu dimineața când mă grăbesc, dar seara mă găsiți pe traseu standard. Dar el ce face? Că lui trebuie să-i organizeze coridorul verde. Aici, în vamă, stau 10 km în vamă, câte o săptămână stă lumea, nu mi-ar fi în locul lor. Pentru că eu utilizez și eu coridorul verde. Dar eu ies la dumneavoastră la emisiune și trebuie să fiu peste 3 ore la Iași sau la Vaslui sau la Alba Iulia. Și nu este normal. Probabil când un ministru în competența căruia... Deci,
cum s-a exprimat un coleg de-a noastră. Băi, tu trebuie să stai în fundul coloanei, în fund, la coloană. La coloană. Dar până va sta, vor sta sau nu vor sta, trebuie să luăm câteva clipe de publicitate, după care revenim. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domn primar, zilele trecute a fost o știre că agentul termic în Chișinău ar putea să scumpească cu încă 400 de lei pentru o gigacalorie. Termoelectric a depus o solicitare la Andreea. Divină e primăria Chișinău? Tot timpul dăm vina numai pe guvern, guvernul scumpește totul, de iată că în Chișinău văd că scumpește totul. Termoelectrica este instituție administrată și în subordine Ministerului cu infrastructurii și tot așa. Iar așa Andrei Spână. Toate drumurile duc la dominație. Eu pe toți invitații întreb, sper că măcar cineva știe adevărul și ne spune. Dar ca să revenim la subiectul ăsta, vreau să vă spun că va fi foarte dureros. Deci, pe lângă faptul că riscăm din cauza acțiunilor, am zis, sau inacțiunilor, nu dă Doamne să nu avem gaz, că scump va fi cu certitudine. Toate aceste scumpiri în lanț vor fi foarte dureroase, începând cu luna noiembrie și până luna aprilie. Extrem de dureroase pentru populație. De asta, nu știu ce să zic, noi să căutăm și precăutăm măsuri cum să ajutăm în limitele legislației, dar cred că ei trebuie să se gândească foarte bine. Că oamenii nu o să aibă cu ce plăti. De administrația Chișinăului pentru chișinăuieni, pentru anumite categorii de chișinăuieni, poate interveni? Noi intervenim. Și v-am spus, asta ne-a costat dublu sau triplu, mai mult decât anul trecut, în anul ăsta. Dar planul va fi și mai. Da. Și vreau să se înțeleagă că acești bani se duc... Da, ca să susținem oamenii din categorii mai dezavantajate, că noi n-am anulat niciun proiect, fie social, fie... Dar sunt bani pe care noi putem direcționa la infrastructură, care noi credem că este mult mai relevant. Doar că trebuie să ai cap să negociezi, trebuie să ai responsabilitate. Că eu când îi aud, înțelegeți, că noi plătim, iată că, nu știu, mândria sau... Cine noi? Nu voi! Nu voi, noi, oamenii, plătim pentru faptul că faceți ceva sau nu faceți ceva. Noi, toți cetățenii de rând, toți. Spuneți. Despre alertele astea cu bombă, câte au fost pe la primărie? În ultimele 6 luni la primărie? La primărie, nu știu, săptămânile astea au fost vreo 10. Știți ceva despre aceste alerte? Ce se întâmplă în realitate? Nu știu nimic, nu avem nicio informație. În acest context, tare mi-aș dori ca rezultatul, pentru că anterior, știți, când erau alertele cu bombă pe la instituții, se veneau să puneau jucioașele, după care următoarea alertă era să scoteau jucioașele. Dar ați văzut că și SIS-ul venise cu treabă pe la noi. Când intră viceprimarul în cabinet, hop, stă cu fundul în sus, nenică, fără care să întrebe, acolo lucrează la zbz. Eu am câteva întrebări de la oameni despre anumite probleme din Chișinău. Spuneți. De ce la troleibuzul 36, care unește capitala cu Ialoveni, s-a exclus stația Vieru? Locuitorii acestei străzi sunt nevoiți să meargă pe jos, unde lipsește zona pietonală până la stația Schinoasa, un kilometru. De 50 de ani, această stație, care pe timpul se numea Motel Struguraș, a dispărut din ambițiile cuiva. Am încheiat citatul. Nu cred. Haideți cam să verific care este situația. Chiar rog colegii, dacă eventual cineva urmărește sau secretariatul, să fixați problemele. Că de astea noi avem, ca să știți, câte 500 pe zi. Ca acolo ceva, că în altă parte. Și le luăm pe toate și reacționăm. Unde mai repede, unde mai încet. Aveți vreo bază sau vreo date statistice cu privire la ce s-a întâmplat cu transportul municipal după ce ați majorat tariful până la 6 lei? Avem peste 60.000 de abonamente, ceea ce este un lucru îmbucurător pentru foarte multe categorii de cetățeni. Uh-huh. Da, un pic s-a stabilizat situația, creșterea era cel puțin 14-18 în funcție de zile și perioadă la parcul urban de autobuze, dar pentru că acolo nu am avut neapărat 3 lei, erau și 4 lei și 5 lei și atunci diferența asta cumva se compensa și undeva o creștere de 60% pentru regia transport electric. Dar vreau să se înțeleagă foarte clar.
transportul în municipiu în continuare este subvenționat. Deci dacă era subvenționat cu 700 de milioane, dacă nu era majorat tarif, erau 1 miliard de lei. Acum, dă Doamne să-l stabilizăm la 700 de milioane. Deci, oricum, noi cu dumneavoastră întreținem tot transportul public. Din ce am auzit pentru oamenii din suburbii, în special, este foarte comod acest abonament, pentru că oamenii pot schimba transportul ori de câte ori au nevoie și foarte multă lume a procurat. Ziceam, dacă noi anterior aveam 1.000-1.500 de abonamente, astăzi avem peste 60.000. Asta înseamnă că oamenii au ales o metodă mai sigură, mai pe termen lung, fără multă foială împreună cu conductorii. Monitorizăm în continuare, o să vedem cum putem îmbunătăți calitatea serviciului. Câteva persoane m-au rugat să vă întreb pe dumneavoastră de ce Spații Verzi nu mai luptă contra ambroziei. Nu este adevărat și chiar am să rog Spațiile Verzi să facă o prezentare publică săptămâna viitoare. Din ce cunosc pe data de 26, urmează în baza solicitărilor pe care le-am formulat noi ca primărie și Spațiile Verzi să aibă o discuție inclusiv cu autoritatea centrală, pentru că în conformitate cu regulament este Inspectoratul de Mediu care trebuie să intervină în mare măsură atunci când există sau constată nereguli. Neregulile de obicei sunt constatate pe teritoriul privat sau disputate, haideți să spunem așa, de gestiune. Și Spațiile Verzi se intervin foarte mult pe teritoriul orașului anume. Noi nu prea putem legal și nu avem aceste pârghii să intervenim la periferiile orașului, în special în zonele care sunt în componența suburbiilor. Și din cât înțeleg eu, bani pentru astfel de acțiuni în suburbii practic lipsească. Acum, problema nu este doar, din ce spun specialiștii, nu este doar a face curățenie pe teritoriul în administrație, da? Dar și o rază de 30-50 de kilometri. Am propus ca această discuție să fie la nivel central. De ce? Să vedem toate raioanele din preajmă, să vedem cum pot fi ajutate suburbiile. Și nu doar cu linii de informare. Nu, informarea nu este suficientă. Este necesară, dar nu este suficient. Ori în fondurile de dezvoltare sau cum era înainte Fondul Ecologic Național sau altele, erau anume surse financiare doar pentru informare. Nu, asta e, nu știu cum să vă explic. Și da, Inspectoratul de Mediu trebuie să fie cât se poate de dură în această privință, pentru că problema îi vizează pe foarte mulți. Eu am foarte mulți cunoscuți care o duc foarte prost în această privință. Da, soția mea suferă, de exemplu. Domn primar, urmează o săptămână de foc, două săptămâni de foc. Ultima din august, când noi mergem pe la magazin și ne îmbarcăm copiii pentru școală, și prima săptămână de școală și universitățile. Ambuteiaje groaznice. Noi mai ales că obișnuim să ne ducem copilul nu doar până în fața școlii, dar până în bancă, pentru că trebuie să vadă cineva că eu totuși am jeep și nu troleu. Colaborați, lucrați, vorbiți, discutați cu poliția ce urmează în perioada respectivă? Pentru că veți avea de fluidiza la greu. Primare regret, noi am avut, deși anterior găseam comunicare bună, limbă comună cu factorii decizii din poliția, care nu ne se subordonează ca atare, dar este pe teritoriul municipiului Chișinău. Uh-huh. Acum vedem că această colaborare este tot mai proastă și o să facem demersuri oficiale în acest sens, deja ca să nu fie doar pe telefon sau ca lucrurile să fie luate în gestiune. Dar nu exclud că, eu v-am spus anterior, sunt zone în Chișinău care nu sunt ambuteiaje, pentru că lucrează bine poliția. De ce? Pentru că din acele zone vine câte un președinte de țară, pe Coridorul Verde. Eu că m-am referit la Coridorul Verde ca să fie foarte clar, nu pe Chișinău. Eu l-am verde pe Chișinău pentru că merg cu trotineta. Uh-huh. Mă refeream la vamă, ca să nu existe loc de interpretare ulterior. Și sunt zone în care e dezastru, pentru că de acolo nu vine nici prim-ministru, nici președintele de parlament.
Sunt persoane protejate. Întotdeauna așa a fost și întotdeauna așa va fi. Dacă vreodată veți ajunge și dumneavoastră într-una din aceste trei funcții, eu vă garantez că tot așa veți face. Toți așa fac. Și ce? Toți spun, ce? Când se află în opoziție, eu, când voi ajunge sus, în niciun caz nu vă voi folosi de girofare și cu redoare vers. Imediat, cum prea o putere... Domnul Gonț, obiecția la ăștia, deci ceilalți care au fost vizați în diferite perioade de timp, precedenții, da? De la ei nimeni n-a așteptat, pentru că ei nu au afirmat public că, uite, asta vor face. Ăștia au afirmat public că nu va fi. Deci, încă o minciună gugunată, marca pas. Până în ziua de azi folosesc. Haideți să încheiem frumos. Haideți. Ziua Independenței e sâmbătă. Administrația Chișinău organizează ceva sau totul la nivel de guvern? Noi suntem în această perioadă la un eveniment foarte mare la Alba Iulia, așa cum spuneam, și ne întoarcem. Dar de obicei Ziua Independenței este organizată de autoritățile centrale. Noi avem foarte multe alte activități, inclusiv pe data de 28, pe întreaga perioadă. Pe data de 31 avem multe evenimente publice. Iată, pe 31, de Ziua Limbii Române. Da. Ce face administrația Chișinău? Vom informa public, avem de dimineață și până seara târziu program destul de amplu, cultural, pe teritoriul municipiului Chișinău. Sărbătoarea se organizează municipalitatea, înțeleg. Municipalitatea. Pe această notă de sărbătoare, domnule primar, vă mulțumesc tare frumos pentru faptul că ați fost anul emisiunii. Vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți și ne revedem neapărat aici, în studio. Mulțumesc mult și tuturor pace și sănătate. Doamnelor și domnilor, atât a fost să fie la ediția de azi a emisiunii Puterea a patra, să trăiți frumos și bine și să vă văd mândri.